Părintele Arsenie Boca despre lepădarea de sine. Trebuie să golim din noi cu curaj lumea aceasta din afară. O, că nu pot să fac ca să înțelegeți și să mă urmați și să gustați această învățătură a Mântuitorului Hristos în adâncurile ei. Aș vrea să arăt preoților, monahilor, cu deosebire și tuturor credincioșilor această cale a lepădării de sine, care ar trebui să fie calea lor și să intre în ceea ce își închipuie mulți că este calea cea adevărată. Sunt mii care se mulțumesc cu orice formă de reculegere și întoarcere la credință. Alții se mărginesc la lucrarea mai mult sau mai puțin desăvârșită a virtuților și sunt credincioși rugăciunii și omorârii poftelor. Dar ceea ce nu bagă ei în seamă este dezbrăcarea, sărăcia, lepădarea și curăția Duhului. Asta ne cere Domnul aici. Deși așa este învățătura, ei nu cer decât mângâierea firească, simțirea spirituală, fără să se gândească la lepădarea de sine sau la renunțarea la una sau alta din dragoste pentru Dumnezeu. Și tot cel ce-a lăsat casă, sau frați sau surori, sau tată sau mamă, sau nevastă sau feciori, sau holde pentru numele meu, însuțit va lua și viața veșnică va moșteni. Matei, capitolul 19, versetul 29. Urmează de aici că dacă le arăți orice temeinic de săvârșit pentru izgonirea oricărei dulceți pentru Dumnezeu și îi faci să aleagă cu precădere uscăciunea, lipsa de gust, osteneala, care alcătuiesc adevărata cruce a Duhului, întruparea lepădării și sărăciei lui Hristos, ei se depărtează cu groază ca de moarte de această cale. Întreaga lor evlavie este să caute dulceața și împărtășirea plăcută a simțurilor în Dumnezeu. Dar aceasta nu e lepădare de sine, nici golirea Duhului. Este îmbuibarea Duhului. Cu astfel de evlavie devii vrăjmaș crucii lui Hristos. Adevărata evlavie este să cauți cu deosebire părăsirea, nu desfătarea în Dumnezeu, jertfa, nu mângâierea, lipsa de orice bunuri în Dumnezeu, în loc de unire cu El prin simțuri. Ispitele și uscăciunile în loc de desfătare, asemănarea cu Hristos nu se poate închipui fără lepădare de sine. Notă, Sfinții Părinți au adus lui Dumnezeu, pe lângă celelalte virtuți ca daruri, fecioria, neagonisirea, ei și-au răstignit lor lumea și s-au nevoit ca și pe ei să se răstignească lumii, cum zice Apostolul, mie lumea mi-este răstignită și eu lumii, Galateni, capitolul 6, versetul 14. Care este deosebirea? Lumea se răstignește omului când omul se leapădă de lume, și anume când îmbrățișează viața singuratică și părăsește părinții, rudenile, banii, averile, afacerile și târgurile. Atunci se răstignește lumea lui, căci a părăsit-o. Aceasta e ceea ce spune Apostolul, mie lumea s-a răstignit. Apoi adaugă și eu lumii. Cum se răstignește deci omul lumii? Căci după izbăvirea de lucrurile din afară, se luptă chiar și față de plăceri, chiar și față de poftele lucrurilor și față de voile sale și-și omoară patimile sale. Atunci se răstignește pe el însuși și se învrednicește, potrivit apostolului, să spună, mie lumea s-a răstignit și eu lumii. Deci părinții, precum am spus, răstignindu-și lumea lor, s-au răstignit prin nevoințe, s-au sârguit să se răstignească și pe ei lumii. Noi am socotit că ne răstignim nouă lumea când am părăsit-o și am venit la mănăstire, dar nu voim să ne răstignim și pe noi înșine lumii, căci avem încă plăcerile față de ea, adică avem împătimirile față de ea, pătimim încă de slava ei, pătimim încă de mâncări și de haine, căci de vreo unealtă frumoasă, și suntem împătimiți de ea și lăsăm această mică unealtă să ne stăpânească, cum a zis Ava Zosima, ținând la ea ca la 100 de livre de aur,
Chiar dacă socotim că am ieșit din lume și am lăsat cele ale ei și am venit la mănăstire, ne aflăm prin lucruri neînsemnate împătimiți de ea. Aceasta o pătimim din multa lipsă de minte, că lăsând lucrurile mari și lucrurile de preț, ne împlinim patimile noastre prin unele foarte mici. Fiecare din noi am lăsat ceea ce am avut, căci cel ce a avut lucruri mari a lăsat cele mari și cel ce a avut orice a lăsat ce a avut, fiecare după puterea lui. Și precum am spus, prin lucruri neînsemnate și de nimic mulțumim împătimirea noastră. Dar nu trebuie să facem așa, ci precum ne-am lepădat de lume și de lucrurile ei, așa trebuie să ne lepădăm și de împătimirea față de lucrurile din ea și să știm ce este lepădarea pentru care am venit la mănăstire și ce este schima pe care am luat-o și să ne potrivim ei și să trăim asemenea sfinților părinți duhovnicești. Până când, după celălalt fel de a vedea lucrurile, noi ne căutăm pe noi înșine în Dumnezeu, ceea ce este cu desăvârșire potrivnic iubirii. Să ne dăm bine seama că a te căuta pe sine însuși în Dumnezeu înseamnă a te sluji de El, ca de un izvor de binefacere și de mângâiere. Dimpotrivă, a căuta pe Dumnezeu numai pe Dumnezeu nu este a te lepăda de una sau alta din dragoste pentru El, ci a te sili să alegi cele fără de gust, fie dinspre Dumnezeu, fie dinspre lume pentru Hristos. Aceasta este adevărata dragoste de Dumnezeu. Pentru aceasta a zis Domnul, cine vrea să-și mântuiască sufletul va pierde, dar cine vrea să stăpânească orice sau să cauți ceva pentru tine, vei fi lipsit, dar și îți vei pierde sufletul pentru el și Evanghelie. Dar cine vrea să câștige, acela își lasă totul pentru Hristos și pentru Evanghelie, Matei capitolul 16, versetul 25. Toiagul în drumul desăvârșirii ne este crucea, singurul sprijin care ușurează mersul. În acest înțeles, zice Domnul, jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. Matei capitolul 11, versetul 30. Sarcina este crucea. Când omul se hotărăște să ia și să ducă crucea, el privește deschis povara muncilor în toate lucrurile pentru a merge pe această cale, lepădându-se de tot și nedorind nimic. Dar dacă vrea să țină un lucru pentru sine, poate lucrul acesta să fie de la Dumnezeu sau de la vreo făptură. În orice chip nu este cu totul desprins, gol, încât nu va înțelege și nu va putea să se suie pe calea lui Dumnezeu cea îngustă. Aș vrea să încredințez pe cei duhovnicești că nu este calea a lui Dumnezeu în mulțimea socotințelor și a dorințelor noastre. Deși începătorii nu pot fără aceasta, un singur lucru trebuie, să te lepezi de tine însuți desăvârșit, atât înăuntru cât și în afară, și să te jertfești pentru Hristos într-o desăvârșită nimicire de ține. Un ucenic bun nu fuge de cruce ca să se desfete în plăcere și evlavie ușoară. Hristos este cale, iar această cale însemnează să mor după fire, după simțuri. Să arăt cum, în ce fel, cerescul învățător ne este pildă și lumină și din acest punct de vedere, prima lepădare după fire, vedem murind în chip duhovnicesc în ceea ce privește simțurile în toată vremea vieții sale și pe cruce îl vedem în ceea ce privește firea omenească. Așa îl vedem murind pe Hristos. El ne spune, n-are unde să-și plece capul, Matei 8:20, adică a murit lume, ne arată moartea față de lume și Hristos a trăit neavând unde să-și plece capul. Cât despre a doua lepădare după Duh, este limpede că în vremea morții se simțea părăsit și zdrobit în sfânt sufletul său, când Tatăl l-a lăsat fără mângâiere și fără ușurare, năpădit de vreo desăvârșită uscăciune. Starea aceasta i-a smuls cuvintele, Dumnezeu meu, Dumnezeu meu, pentru ce m-ai părăsit? Matei capitolul 27, versetul 46. Trebuie să fim cu mare atenție asupra percepțiilor suprafirești
care vin înțelegerii numai din calea simțurilor, din afară, văzul, auzul, mirosul, gustul și pipăitul. Văzul este lovit de arătări din lumea de dincolo, de vedenii, de sfinți, de îngeri buni sau răi. Urechea aude unele cuvinte ciudate, spuse fie de câte închipuirile de oameni pe care le vedem, fie fără vedenii. Mirosul percepe câteodată în mod simțitor mirezme fine fără ca să știe de unde vin. Gustul poate să fie încercat de vreo aromă dulce, iar pipăitul fiind poate percepe cele mai adânci plăceri. Trebuie să ne dăm bine seama de aceasta și chiar dacă trăim fenomene care pot să vină de la Dumnezeu și să atingă simțurile noastre trupești, nici într-un caz nu trebuie să ne prindem de ele și să le primim. Dumnezeu este mai presus de simțuri. Deci adevărata viață duhovnicească nu ține cont de desfătarea simțurilor. A spune ceva mai mult, trebuie să fugim de ele în mod absolut, fără a căuta să știm obârșa lor dacă este bună sau rea. Bănui că obârșa lor nu este de la Dumnezeu. Da, adică Sfinții Părinți ne îndeamnă ca să nu primim plăcerile duhovnicești cu gustul, mirosul, vedenii deosebite, pentru că ele nu ne sunt de folos și se poate folosi cel rău de ele, care se arată uneori ca îngeri de lumină, dar și să ne țină într-o anumită stare de plăcere duhovnicească. Iar iată de ce acela care dă însemnătate simțurilor trupești se înșală foarte mult și va naște în sine o piedică totală spre adevărata stare duhovnicească. După cum am mai spus, lucrurile trupești nu sunt la fel proporționate cu cele duhovnicești și din această cauză trebuie să credem că întotdeauna vin de la necuratul, nu de la Dumnezeu. Cu cât un fapt e din afară și trupesc, cu atât mai mult se lasă în voia dracilor și în înșelătoria lor. Ceea ce este din lăuntru și din duh îi este necuratului greu de ajuns. Forme și obiecte trupești vatămă în proporție lucrarea din lăuntru a duhului. Chiar dacă lucrarea este dumnezeiască, aceste gânduri ale simțurilor pricinuiesc foarte mult și foarte ușor rătăcirea, mândria și trufia în suflet. Fiind supuse simțurilor materiale, ele trezesc cu materie simțurile și sufletul își trage încheiere că sunt mai adevărate din pricinele că le simte mai tare. Judecata sufletului lasă în părăsire credința, călăuza sa, și ține mai mult la o lumină mincinoasă, închipuindu-și că ajunge la ținta închipuirilor și dorințelor sale, adică lumina dumnezeiască. Cu cât se îndelenicește mai mult cu aceste fenomene, cu atât sufletul se depărtează de adevărata cale și de siguranța credinței. Să nu uiți nici acestea, că sufletul când vede, întâmplându-i se ceva din calea afară, lasă adesea să alunice în el. În taină însă o părere foarte bună are despre el și îi place să privească spre sine, să se privească pe sine ca fiind de acum ceva înaintea lui Dumnezeu, ceea ce îl face să păcătuiască împotriva smereniei, gândindu-se că se pricepe dracul de minune să dea sufletului mulțumire de sus, câteodată ascunsă, dar adesea foarte pe față. Pentru această credință, tare îi place necuratului să zlovească simțurile, cu arătări de sfinți, prin raze minunate, prin cuvinte care înșală, cu îndemnare, prin mirezme plăcute, tare îi place să verse plăceri gustului și pipăitului, tare îi place să verse aceste plăceri. Toate acestea nu sunt decât atâțarea lăcomiei făcută să rătăcească pe mulți. Așadar, orice închipuire, orice amenințare de acest fel, aceste urmări rele nu au atâta putere ca cele bune, căci dracu are putere mărginită la primele mișcări ale voinței și nu poate să o ducă mai departe fără consimțirea voii noastre. Toată tulburarea care urmează nu ține mult,
dacă risipirea și lipsa de îndrăzneală a sufletului de a o respinge nu contribuie să o mai lungească. Sufletul nu trebuie deloc să-și ațintească ochii pe scoarța figurilor și lucrurilor care îi răsar înainte în chip suprafiresc. El trebuie să se dezlege de tot ceea ce poate lovi simțurile sale din afară. Sufletul nu trebuie să dea însemnătate arătărilor. În acest fel scoatem din aceste vedenii numai ceea ce este dorit și a vrut Dumnezeu să ne dea prin ele, adică Duhul Evlaviei. Stricăciunile pricinuite în suflet de unii duhovnici care au păreri neadevărate despre vedenile imaginare, chiar dacă vin de la Dumnezeu, pot să ne ducă la rătăcire. Odată ce am câștigat siguranță că vedenile sunt dumnezeiești și sunt bune, unii duhovnicești ajung să cadă în multe greșeli și se arată atât de mărginiți încât se poate spune despre ei cuvântul Domnului. Orb pe orb se va povățui și vor cădea amândoi în groapă. Matei 15 cu 14. Sufletele supuse unor astfel de vedenii sunt duse de acei duhovnici în pricin de rătăcire și încurcătură zadarnică, care îi pun stabilă smereniei. Ei pun pe fiii lor sufletei să se îndelenicească într-un fel sau altul cu aceste vedenii, ceea ce îi împiedică să meargă în curatul și desăvârșitul drum al credinței. Fără să bage de seamă, sufletul se hrănește din ce în ce mai mult cu vedenii și se leagă de ele ca de un bun propriu, ba și închipuie că Dumnezeu a făcut cu el, cu sufletul său, un caz special. Uitând smerenia, dragostea de sine îl desfătează. Își găsește bucuria în sine însuși, ceea ce nu văd acele suflete este că în taină puterea vrăjmașă înmulțește în suflet aceste predispoziții. Sufletul devine curios și să afle dacă alții au sau nu aparte de astfel de binefaceri. Și iată, astfel lipsit de simplitatea sfântă, aceste toate ne împiedică să înaintăm în credință. Sufletul unui fiu duhovnicesc se formează fără să vrea după chipul și asemănarea duhovnicului. Iată de ce se taie tuturor gândurile de a avea vedenii. Cei care au chiar vedenii dumnezeiești se întâmplă cu aceștia ceva și mai grav, fiindcă duhovnicii și alții întrebuințează aceste suflete, le cer să fie mijlocitori, pentru ca Dumnezeu să le spună una sau alta despre ei sau alte persoane. Aceste suflete sunt câteodată destul de proaste, pentru că se lasă întrebuințate, închipuindu-și că acest lucru e permis. Dumnezeu a binevoit să descopere oarecare pe cale supraferească după înțelepciunea sa, pentru un scop pe care el singur îl știe, și aceste suflete, luându-și nasul la purtare, pun întrebări care le convin lor. Acest lucru nu-i place lui Dumnezeu și nu-l dorește. Dumnezeului nostru slavă, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin.